Salutare de lumea, eu sunt Andrei și bine ați venit la al doilea vlog din aici, de la mare. Uite aici pe Miruna și aici pe Andreea. Acum o să mergem puțin la piscină, este ora 11 și nu am filmat 2 zile, acum este miercuri, cred, sau e marți? Miercuri. Și nu am filmat 2 zile pentru că n-a fost cam nimic interesant, dar în seara asta o să ne plimbăm cu o mașinuță sau ceva de genul, ne-am plănuit noi. O să mergem în centrul Mamaia, așa că haideți să vedem cum o să fie. Uitați aici piscina, văd că e destul de multă lume. Am dat aici la piscină de un youtuber, Kendama Brașov, căutați pe YouTube și vrea să dea un backflip. Hai, dai backflip. O, respect! Am avut și o cameră, s-au dat, gata, m-am jucat și pe. Fraților, acum am terminat și noi cu piscina, acum o să mergem puțin la plajă, suntem aici alături de Radu și de Andreea. Se face aici o schemă, Kendama Brașov. Ideea e că e și udă Kendama, că Kendama am băgat-o în piscină. Ok. Dar asta ce e? Juggle? Ce e asta? Hai că ai și tu emoții. Emoții. Sau... What the fuck? Ce-a fost aia? Nici păcar nu știu. Bă, fraților, acum suntem la piscină, uitați aici piscina, acolo e și Miruna și Andreea. Iar după o să mergem în centrul Mamaia ca să ne plimbăm cu un kart de 4, va fi super tare. Dar după aceea va trebui mai întâi să ne ducem în cameră să ne uscăm și noi și după aceea când va fi seara fără soare, ca acum vedeți că încă mai este puțin soare. Eu stau aici la umbră. Și acum o să mă mai bag puțin în apă, o să mergem puțin în cameră și după aceea o să mergem să ne dăm cu kartul. Este ora 6 și ne-am dus noi aici puțin la mare până să apună soarele, pentru că după ce apune soarele o să ne ducem pe faleza Mamaiei și o să ne ducem să luăm niște carturi, cum am spus. Sper să fie destul de distractiv cu carturile. Când am zis că vin rușii nu m-ați crezut. What the fuck? S-a defocalizat. E un avion de armată care tocmai a trecut pe plajă. What the fuck? Ne atacă rușii, v-am zis. Astăzi ne dăm cu o bicicletă de 4, acolo este Andrei care conduce și mama lui Miruna. Da, este un pic cam greu să mergi, adică pedalezi Andrei cam greu. E și nu mai o pedalez. Acolo ne-am dat ieri? Da. Aici vreau să mă dau eu azi. Mamă, nu se vede absolut nimic aici, nebun. Miruna. De acolo pe Miruna, Andreea. Haide, Miruna, să te vedem. Cât o să dai, Miruna? Baftă, Miruna, hai. Vedem cât dă, Miruna. Hai și? Ce-ai făcut, mă? Ce-ai făcut, Miruna? Haide. Hai că mergi. Mergi. De 316, asta înseamnă fitness, man. Am înțeles, aici e brutal, killer, master, superman. Am înțeles. Acum se bagă Miruna la chestia asta de sărit. Cum e Miruna acolo? Miruna se duce în ceruri. Mamă!
Bă, fraților, cam a fost cu acest vlog. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă vreți să continuăm cu seria noastră de vloguri. A fost, cred că, un vlog destul de scurt. Aici este Andreea. Dar dacă vreți să continuăm, apăsați butonul de like să strângem la acest vlog peste 100 de like-uri. Eu am fost Andrei, alături de Miruna și Andreea și până v-am salutat. Bye, bye!